Bună ziua și bine v-am găsit! Sper că sunteți bine și energiți. Afară este o zi superbă, iar eu mi-am făcut cadou acest frumos colier, special pentru voi, pentru a mă putea auzi mai bine. Sper că sunetul este ok. Astăzi voi fi alături de voi și vom pătrunde împreună într-un aspect mai tehnic al meseriei de arhitect de interior. Vom modela împreună un scaun într-un program 3D. Plecând de la niște poze de referință, o să încercăm să-l dibuim, să ne dăm seama de dimensiuni. O să vorbesc puțin și despre normativele de dimensionare pentru obiectele de mobilier. Iar la final aș vrea să vă propun un exercițiu pentru a ne pune puțin imaginația la punct. Vreau să facem niște variații pe temă. O să vedeți că este vorba de un scaun cât se poate de banal, cel mai simplu scaun posibil, un taburet de bucătărie, dar provocarea mea este să îl facem cât mai fain, să-i găsim niște elemente care să fie un pic mai estetice, poate să îl transformăm în altceva sau să-i aducem mici detalii cu impact mare. O să fac și exercițiul ăsta cu voi, o să vă arăt câteva variații pe temă, evident foarte, foarte simplu, dar aș vrea să încep printr-o mică introducere vis-a-vis de scaune și stiluri de scaune, pentru a vă servi drept inspirație pentru exercițiul nostru, dar și ca bază tehnică, pentru că trebuie să învățăm să lucrăm cu dimensiuni, să ne gândim de ce unele lucruri au anumite dimensiuni, cum le folosim, cum ne raportăm la ele. O să vă dau share screen pentru a vă putea arăta câteva poze și o să merg aici în folderul meu pe care l-am făcut deja. Acesta este taburetul pe care îl vom lucra. După cum vedeți, este cel mai banal scaun ever. Îl găsim în Dedeman, are niște dimensiuni standard. O să vi le și spun și o să vă exemplific de ce sunt așa. Este format din elemente din lemn, șipci, îmbinări în cep și scobitură, cum se numeau înainte, sau mai modern, făcute din dibluri de lemn cu aracet. Deci, practic, elementele sunt prinse între ele prin intersecția lor. Astfel formează cadrul și vedeți că mai are partea asta mică de detaliu aici, care practic este pentru a-l căra mai ușor. Cât se poate de simplu, fără spătare, fără mânere. Ne gândim că este un scaun de bucătărie. De obicei, bucătăriile sunt mici și atunci scaunele trebuie să ocupe cât mai puțin spațiu. Trebuie să mâncăm cât mai repede, să nu stăm foarte mult timp acolo. Și atunci, taburetele de genul acesta sunt eliberate pur și simplu de alte elemente care nu ne trebuiesc. Este strict funcțional, nu are parte estetică, el este estetic doar prin esența lemnului, este o nuanță frumoasă de lemn, un lemn natur, dar vreau ne jucăm puțin cu el la final. Ca să ne luăm un pic de inspirație și apoi să înțelegem și dimensiunile, sau invers, întâi să înțelegem dimensiunile, după aia să ne luăm și de inspirație, o să vă arăt niște tipuri de scaune. Avem scaunele acestea normale de bucătărie cu o înălțime de aproximativ 45 de centimetri, asta pentru ca picioarele, genunchiul, practic, să formeze un unghi de 90 de grade. Ne servim scopul, mâncăm, plecăm, nu ne relaxăm. Scaunele de lounge, ca de exemplu aceste fotolii, de exemplu, sau acesta, au înălțimi mai joase, undeva la 42 de centimetri, chiar 40, astfel încât noi să putem să ne relaxăm, da? Unghiurile sunt altele, spătarul este puțin înclinat, șezutul la fel, materialele sunt altele, sunt mult mai pufoase, sunt tapizate, da? Mult mai călduroase pentru a ne relaxa. Într-un restaurant vrem să stăm, să ne relaxăm, profităm de atmosferă. Pe când lucru bine știut este faptul că într-un fast food scaunele sunt înalte, scaune de bar, foarte incomode, șezutul foarte mic, undeva la 30 de centimetri, astfel încât să mâncăm repede și să plecăm.
nu vor să ne țină mai mult decât e necesar într-un restaurant de tip fast food, așa că și mobilierul este creat pe această idee. Mănânci și pleci. Fast. Make it fast. Scaunul de bar este cu o înălțime mai înaltă. Practic, totul pleacă de la dimensiunea necesară pentru a putea să-ți bagi picioarele sub scaun sau sub masă. Astfel trebuie să avem undeva la 25-30 de centimetri între blatul de masă și scaun și șezutul scaunului. Barul are o înălțime de 1,10 m, cam așa, astfel că șezutul la un scaun de bar va fi undeva la 90, dar pe lângă asta mai există acele scaune pentru bucătărie. De exemplu, am o poză mai proastă aici, dar ca să vă dați seama, blasul de bucătărie este și el standardizat undeva la 85-90 de centimetri, astfel că facem diferența. Șezutul trebuie să fie undeva pe la un 75 de centimetri. Dacă vi se par prea multe aceste noțiuni sau prea greu de digerat, vă invit să consultați manualul arhitectului, Architect Data, scris de Neufert, un arhitect din perioada Bauhaus, arhitect german, care s-a ocupat să strângă toate aceste informații într-un manual pe care ni le-a oferit nouă, dar și contemporanilor lui, în ideea de a încerca să standardizeze aceste dimensiuni. Găsiți aici informații legate atât despre înălțimile scaunelor, dar și despre distanțele care trebuie să fie în restaurante, în cinematografe, inclusiv în grajduri. El normează aceste dimensiuni de la mașinile de transport, la animale și așa mai departe. Aici găsiți tot ce vă trebuie, vă invit să-l consultați de fiecare dată când aveți vreo îndoială referitoare la dimensiuni. Folderul, o să merg în folder prin navigare în partea stângă și fac dublu click pe poză imediat ce o găsesc și mi-a deschis-o în Mac. Bun, acum ne uităm puțin la scaunul pe care îl avem de modelat. Și începem să ne gândim asemenea unei croitorese care își croiește modelele pe baza cărora face haine, cam așa gândim și noi geometria în 3D. Îmi place să fac asocierea asta cu croitoria pentru că chiar și în cazul în care, nu știu, faci o bluză, da? Ai un decupaj pentru o mânecă unde știi că trebuie să continui cu material. Atunci îți iei în calcul acest decupaj. Cam așa trebuie să gândim și aici. Avem scaunul ăsta care e format din picioare și traverse, da? Avem piciorul din care trebuie să continuăm cu o geometrie extrudată. Așa că eu va trebui să-mi creez un schelet format din segmente pe care apoi, de care, mai bine spus, apoi pot să trag astfel încât să-mi creez aceste elemente laterale. Și încep să analizez. Mă uit la scaunul meu, dau un zoom, văd că în partea de jos avem o teșitură, practic o înclinare, da, a muchilor la 45 de grade pentru ca scaunul să fie mai stabil. Și mergem apoi să ne uităm la elementele care practic ne intersectează piciorul scaunului. Și începem să numărăm muchile cu care piciorul se intersectează. Deci, o să văd aici traversa aceasta care îmi intersectează piciorul cu două muchii sus-jos, de asemenea și traversa laterală la fel. Mai avem și în partea de sus. Deci încercăm să numărăm segmentele care îmi intersectează. Vreau să verific o mică chestie pentru a mă asigura că aici am nevoie de un segment sau două. Vreau să văd dacă traversa aceasta are baza de jos, da? La același nivel cu baza superioară de la traversa frontală. Pentru că dacă este așa, atunci o să consider aceeași muchie pentru partea de jos a traversei din lateral și partea de sus a traversei frontale. Și pare că se intersectează. Dacă vedem așa puțin în spațiu și cât de ușor pot eu să desenez linii drepte, da? Vedem că se intersectează în punctul ăsta. Deci, practic, aici am avea nevoie doar de 3 segmente și nu de 4. Așa că recapitulăm segmentele. În partea de jos, un segment
2, 3, da, ambele, 4, 5, 6. Am nevoie de 6 segmente pe înălțime ca să pot să-mi construiesc aceste elemente. O să merg în Max și o să-mi construiesc o cutiuță. Plecăm de la construcția unei simple cutiuțe, un de asemenea vreau picioarele să aibă 2 culori. O să fac chestia asta detașând din geometrie. Dacă detașez picioarele de jos, de exemplu, le vreau pe toate astea, vreau să le detașez pentru a putea să le fac roz. Acesta este scaunul nostru modificat. O să-i dau hide la elementul ăsta și vreau să mi-l poziționez într-o bucătărie, pentru că eu vreau să mi-l imaginez și unde ar sta un asemenea scaun. Pot să fac chestia asta de la Viewport pe plusuleț, vreau să merg la Configure Viewport Background, adică ce se vede în spate și vreau să îmi folosească un background de la Environment. Adică de la mediul pe care eu îl setez. Setez acum și mediul, merg la Rendering, Environment, da, mediul înconjurător și nu vreau să-mi arate culoare neagră, vreau să-mi arate o poză. O să merg pe Bitmap, merg în folderul meu, exercițiu max, în doc mi-am salvat eu o poză de bucătărie și vedem că este foarte prost pusă. O să ne ducem la material pentru că trebuie să-i facem o copie cu instanța, adică să-mi preia parametrii, aceiași parametri pe care îi are această poză, vreau să îi am și în environmentul meu. Este setat pe environment, vreau să-l setez pe screen ca un ecran să-mi apară.
da? Și deja mi-a apărut bucătăria mea. De pe tasta G vreau să deselectez gridul să nu-l mai văd și vreau să mișc scaunul meu într-o poziție, fac asta prin, efectiv navigând cu rotița, într-o poziție care să pară că e din aceeași poveste. Și, practic, am făcut un mic scenariu cu un astfel de scaun pe care ni l-am imaginat un pic altfel decât basic-ul pe care l-am avut ca referință. Pe viitor putem face în tot felul de forme, tot felul de scaune. Ați văzut și istoria scaunelor și putem să ne inspirăm de acolo foarte mult. Putem să le facem din alte materiale și așa mai departe. Ăsta a fost începutul și cred că putem să facem lucruri inedite chiar cu un design simplu și cu un mic twist. Vă doresc o zi frumoasă și abia aștept să ne mai vedem.